Frate, ai văzut meciul de aseară? 98-34, îți vine să crezi? Bine punctat, amici. Noroc. Sherwood și cu mine vă putem bate la basket la orice oră. Pare că băieții ăștia trebuie învățați minte, nu credeți? Nu-ți face griji în legătură cu orele de detenție. Te aduc eu la meci. Conform calculelor mele, cei care fug de la orele de detenție au șanse de reușită de mai puțin de 4%. Îmi place rezultatul. Am spus că se rezolvă toate. S-ar putea totuși să fi uitat de un mic amănunt. Rud, ce spuneai despre dinamită? Oh, nu-mi place cum sună asta. Am uitat de diferența de fusorar. A trebuit să rămâi aici, fiindcă în seara asta ne uităm la Iaci, amice. Prima fază. Aranjăm să dormi la mine. Folosim cele trei cuvinte ce le plac părinților. Proiect școlar. Nu face pe deșteptul. Mamă, faci faimoasa ta lasagna? Dragule. Poate Sherwood să doarmă la noi? Lucrăm la un proiect școlar. Ne veți spune când e următorul test fulger. Despărțită de Hunter. Ultima era o invenție. Mă înțelegi de ce trebuie ca Hunter și Elena să nu se despartă? E o idee grozavă. Fingers, ce părere ai? Punct, dulapul fenomenal. Avem un calculator, dar adăugăm un cuptor cu microunde și un frigider. Am vrea să ne extindem, însă avem nevoie de dulapul tău.